Ai, mic, mă. Bagă-l în apă. Numai să-l ridici în sus, să nu le iei așa. Să nu le iei așa pe sus. Să le iei așa. Da, să vei ține-l un pic. Ține bățul în sus, ca să vadă, să-ți facă și bățul un pic, păpuiule. Hai ca să te vezi fănet și tu. Te vezi la concurs. Meseriașul de pe banță. Ăsta e primul? La ei, da. Are la un cheșa. Acum are venit. Așa, și nu trebuie, să nu ridice. Nu. Mâna așa, că jos, nu mâna jos. Așa. Altfel rup, nu chești ceva. Ia puiul, dorești pește? Câte chile are? 1 kg și ceva. Îl ia? Da. Că și așa nu s-o prins, măcar... Stai cap, hă? Da. Ai rădinea la românesc, nu? Da. Prinde.